Eu am început, da, salutare, vă salut cu mare bucurie, bun venit la un nou episod de Minecraft Survival. Bun, și aici alături de Luca, am făcut un dispenser, dar dă-mi-l, că eu vreau să-l aranjez. Eu vreau să facem o capcană, știi, de-aia pentru... Nu, dă-mi-l. Vi l-am minat? Nu. Du-te tu. Am noroc că Eu am treabă. Ai treabă pe noi. Serios, chiar am. Nu ai treabă pe noi, data de număr. Am făcut o lopată. Să-ți dau un cap. Treci, bă, cu capul ăla de buniță al tău. Uitați cât de jmiche sparge. Acum începem cu Opa, cred că am greșit ceva. Chiar am greșit ceva. Nu știu, acum vrei dropper. Nu. Că acum îți fac dropper. Din doar că am găsit niște redstone. Fugi! Run away! Don't stop! Ce faci, bă, acolo? Vrei să-mi pui picioarele? Ia, tu poți să fac din iron, dacă am și redstone. Ia stai să mă uit. Că nu știu. Pot să fac un redstone block, pot să fac un compas. Bun, am făcut un buton. Acum voi face un dropper. În caz de vrea Eddie. N-am nevoie de dropper, n-am nevoie de dropper. Păi dacă de față am făcut. Bun, azi am făcut un frigider. După trebuie doar să mai spargem un bloc aici ca să punem mâncarea. Păi nu așa se face frigiderul. Hai să ne culcăm și îl fac eu. Bine, fă tu. Și trebuie să mă mai duc după iron, două. Nu mi-a ajuns să caut iron o oră întreagă. Stai să-mi iau toporul din chest. Care l-am deja în inventar, da. Sunt de cap. Da, să-mi iau și o sabia. Să mergem la plimbare după vânare. Uite pe 50. Dacă umăr pe 50 de bătaie la ușă. Da-te-mi pe aici, așa. Bă, Bă, unde ai pus te dai tu ăla? mare, mă. Da, te dai tu mare. Ei, de unde ai pus ăla? Băi, am fugit, mă. Am luat un dropper, să vedem ce faci cu un dropper. Râs Tony de tine. Că te plângi după o sabie de iron. Că s-a uitat pe canalul tău. Da. Uite, așa se face un frigider cu Dar în dropper. caz de nu știți cine e Tony. Nu, este un cocalar. Da. Un cocalar de coleg de-al meu. Sunt prost. S-a uitat pe canalul lui. Chinu s-a abonat prostul. Ba, s-a abonat, de ai 5 de la 3. Nu, că tu... Da, că și te-ai abonat și. Da, s-a abonat, dar a zis că te plângi după o sabie, chiar așa. Băi, păi dacă nu mă plângeam, cine o să mai plângea? Am nevoie urgent de un somon. Eu mă bag la pescuit. Sau dacă Stai vrei sau dacă animale, peștele stai prezent. Cochet. dă-le Fish. Îl voi băga în... mă duc după o vacă numită Eduard. Așa am denumit-o. O voi vrea să fac o tombolă. Toți abonații mei vreau să scrie în comentariu particip. Și îi voi face un intro. Dar evident nu îl voi trimite. Doar o să îl fac și o să-l postez să vadă cum ar arăta o idee așa. Bun? Mâine se va face extragerea. Ori dacă până mâine nu se face, cel puțin 5 oameni nu se înscrie. Nu mai facem. O să facem în altă zi. Că dacă a Sau trecut... nu mai facem deloc. Da, dacă s-a făcut deja peste 5 oameni, eu voi extrage câștigătorul și în acea zi când voi extrage câștigătorul, îi voi face intro și îl voi posta, dar evident nu îl voi da dacă e youtuber sau ceva de genul. Dar îl voi posta să vadă
Dai, mai. Dai, mă. Un exemplu de intro pentru el. Perfect, îmi fac arc. După câte vedeți, mi s-a cam dus bateria. Trebuie să vin aici jos. Voi vorbi cu Edi prin scris. Nu neapărat, că ne auzim. Mai mănânc repede. Mi-e foame. Că tu dă mâncare din frigider? Nu. Mai doar o bucată. Mă apuc să spun de ala pe... Eu mă voi duce să caut ceva de minicare, de mâncare. De mâncare. La butică l-am popică. Vede că piștelii mei. Am făcut 4 fornesuri. În caz de avem prea multă mâncare, n-avem unde să punem. Uitați, gata, s-a făcut bucata. Și o voi băga în frigider. Ce la furnace, că am uitat. A, da, furnal, da, am uitat. Bă, dacă am repede uiți. Zic și eu. Bun, eu voi filma și ar putea să-mi fac un canal nou, dar deja am unul de vloguri. Mă cheamă Elias Vlogs. Sau după Elias Vlogs, dar nu știu de la mine. Am nevoie de... Da, și s-ar putea să-mi fac încă unul nou care voi filma pe calculator. Bun. E obsedat. Vă zic de acum. De ce sunt obsedate? De spate. Dacă nu place, nu mai să dați like. Hai să văd cum arată. Așa. Eu caut acușica mâncare, că sunt disperare, disperare. Stai că mă duc până la frigider, să vedem ce-mi pică la tombola frigiderului. O bucată de pește. O bucată de carne de vacă? Pe ce ai băgat tu, prăjită? Da. Să o voi păpa. Câtă e? Am luat doar o bucată pentru că mi-am pus la hară. Trebuie să... Dacă vreți să vă spun. Dăm carne. Porchii, Te da carne? o să facem și o fermă, o chemera. Ba, nu. Nu știu când o să faci. Da, o să... Deja așa vă zic, o fac fermă, o chemera. Nu-l ascultați. Hai mă din gură că ăștia mai vine. Fără acordul meu nu pot să facă nimic. Am nevoie urgent de carne. Nu vreau să-ți dau. Că am luat și peștere. Am găsit un bucat de pește. Nu-ți mai dau mâncare. Îți iei frigider. Iau frigider cu mine. Eu am făcut rost de mâncărică. Ne plimbăm. Uite pe Tienjet. Omor pe Tienjet să ne dea lănă să mâncăm. Să știi că Tienjet nu dă de mâncare. Și dacă uite, E pe calculator de... Tienjet moartă. Știi unde dorm, nu? Să trece de la ușă. Ai dat în Tienjet? Nu, dă în mine un schelete nebun. E hacker. Stai acolo, hackerule. Cocolorule. Să-mi fac un arc. Da, prea acos, da, prea boss. Eu mi-am un arc enchantat că-s boss. Dacă faci asta, te dau afară de pe server. Nu ți nimic. Nimic. Dați-mă că nu mi-am viață decât o inimă. Nu ți nimic. Bine, mă, dacă vreau îmi luam, dar nu mă lași tu. Că acum nu mai trag o sabie. Și dau un finish de te azbând. Îmi prăjesc ceva. Ai dat pe mine? Nu, Ai dat. n-am dat. Cereți scuze! Scuze, fă. Mi retrag cuvinte. Bă, dar rău mai ești, mă, obsedatule. Tu știi că eu sunt pitbull. Bă,
Bă, dăm și mie carne, că nu mai am deloc. Bine, Dar ce ai făcut cu carnea de vacă? am pupat-o. Dar da-mi mă și mie, mă, mănânci totul ca bostul. Dați să vă spun. Ce-ați prefera să fii? Boss, țigan sau preș? Dacă știți gluma, nu spuneți la nimeni ce înseamnă, că vreau să aflu. Am găsit o mină. Eu am fost printr-o mină, am plecat departe, cam undeva pe acolo. Văd că mă duc așa un pic prin aer prin copaci ca Tarzan. Pornește și tu. O pune și tu pe paștii că mi-am decât jumătate de viață. Ok. L-am dat pe pagini ca să-și revină și el, că... Da, am găsit iron. Da, și ce? Avem armor for iron. Poate să găsim și diamante. Dar nu cred. Știi că putem Încă să nu găsim? cred. Încă nu cred. Acum vin pe tine. Știi doar, nu că-ți văd numele. De ce, mă? Eu încerc să iau un flint. Dați un flint. Ca să-mi fac săget pentru arc. Ce la flint? Piatră cu care se dea foc înainte. Ai auzit ideea? Da. Cu care îți faci flint în stil. Acol. Ești prost. Păi cu col îți faci flint ăsta în ce ai boss? Mă boschetarule. Am găsit flint. Adică col. Nu, flintul nu înseamnă col. Înseamnă lemn ars. Nu. Dar ce? Uite, asta e flintul. Asta din mână de la mine. Ai văzut? Da. Eu știam că înainte alea se numea cremene. Asta e pe română. Limba asta. Părea rău. În română e grea, Iali? Da. Păi dacă tu modifici limba română, pe normal, pe înveți limba sau ce? Păi m-am pierdut. Eu mă pot să mă duc acasă, că sunt în copaci. Uite și tu într-un copac. Cum? Pa, pune și niște blocuri. Minecraft nu are legea gravitate, omule. Că ai cădea de pe frunze. Că nu mai putea să stai pe frunze. Pentru că ești om. Și nu ești atât de slab încât... Am găsit casă, am găsit casă. El e un pic hacker. Are printul. Eu n-am sprint activat, mă. Și în primul rând nu pot pentru că sunt pe serverul tău. Ai fi tu pe serverul meu, dar tu fi că rămâne. Știu, hai mă. Că ajung înainte ta. Eu ajuns înainte ta. Bă, iară mă pierd. Bă, liniște. Nu le tări. Dar puteți să-i dați 2-3 dislike-uri acolo. Nu ziceți că este prost sau așa ceva. Doar dacă nu dislike și atât. Și lui și mai multe. Dacă tu mai audă odată, tu nu dai așa ceva? Vrei să mă dezabonezi de la canalul tău? Ha? Vrei să mă dezabonezi de la canalul tău? Dacă vrei să mă dezabonezi de la canalul tău? Dacă te dezabonezi, să mă dezabonezi. Da, dar de ce vorbești urât despre mine, mă? Că așa pot să fac și eu, să vorbesc urât despre canalul tău. Eu doar îți zic pentru că ca să nu... Dați-i și lui dislike-uri! Dacă vă prind că faceți așa ceva, mă supăr. Că și așa, el are mult mai mulți abonați ca mine. Da, oricum. Puneți Edi. Oricum eu... Pentru toți abonații lui Edi, abonați-vă la mine și mai mulți. Că vreau și eu să îl întreg pe Edi că... Da, dar el nu face tomole ca mine. Păi și eu pot să fac. Da, și am deja una făcută, dar nu mi-a scris nimeni în comentarii. Că păi și eu pot și eu să fac, să scriu acum un comentariu, să zic, băi, eu particip. Bine, și-ți fac un intro, ne? Că parcă n-am câteva. Bun, eu aici voi încheia episodul. Vă salut și la revedere!